Vision HD. Vă conduceți mașina, iar soarele vă orbește și vă face să priviți sașiu? Reflecțiile din jurul dumneavoastră vă îngreunează condusul în siguranță? Atunci schimbați toate acestea folosind noi ochelari de soare Diamond Vision HD. Vă veți bucura imediat de o viziune mult mai clară care vă va ajuta să conduceți mult mai în siguranță decât ați făcut-o până acum. Rămâneți cu noi pentru a afla mai multe despre ochelarii de soare Diamond Vision HD. Ochelarii de soare Diamond Vision HD au un design ergonomic pentru a se potrivi fiecarei forme a feței. Sunt siguri pentru ochii dumneavoastră deoarece au protecție UV 400 și nu vă întunecă vizibilitatea, ci o intensifică. Ramele laterale, special concepute, reduc pătrunderea razelor din lateral, iar lentilele sale polarizate minimizează reflecțiile provenite din toate sursele din jurul dumneavoastră. Partea cea mai bună? Îi puteți lua oriunde cu dumneavoastră fără teamă că i-ați putea pierde, pentru că au încorporat un magnet ce îi menține în loc în timp ce vă desfășurați activitățile zilnice. Au un design italian și se potrivesc fiecarei forme a feței. Îi puteți purta în timp ce faceți o plimbare prin oraș, vă relaxați la plajă sau pur și simplu atunci când conduceți mașina. Ochelarii Diamond Vision HD chiar sunt potriviți pentru orice ocazie. Îmi plac mare și plaja, dar